Și cum spune pilda, Mântuitorul care a rostit aceasta înainte de patima sa cea mântuitoare, am spus, ei bine, iată că El pregătise nunta, trimis de însuși Tatăl Său, Dumnezeu Tatăl, să pregătească nunta, unirea Lui cu umanitatea. Și la nuntă El se jertfește. De aici învățăm câtă dăruire, câtă iubire are Dumnezeu pentru noi. Să-ți pregătești nunta și să te jertfești însuși, ca nuntașii să guste, să se împărtășească din jertfa ta. Iubire debordantă, dăruire totală din partea Mântuitorului. Și după ce toate au fost pregătite, după ce s-a jertfit mirele bisericii, intră Împăratul Dumnezeu să cerceteze pe toți cei care intraseră. Și spune parabola că pe unul l-a găsit fără haine de nuntă. Cine era acela oare care a intrat acolo fără haine de nuntă? Și interesantă presupunere. Ești invitat și după aceea ești izgonit afară. Ei bine, iată că Mântuitorul în parabola avertizează că mulți sunt chemați, dar puțini aleși. Și ce înseamnă acești mulți? Doar privim la fresca poporului nostru care a fost invitat, cum spuneam, la nuntă, dintr-un început, din etnogeneza sa. Și mulți, priviți statisticile sau recensămintele care s-au făcut în ultimul timp, mulți s-au declarat ca făcând parte din biserica noastră ortodoxă în marea majoritate a neamului românesc, și ceilalți care se zic creștini s-au declarat și ei. Deci 99% din populația României s-a declarat aparținând unei biserici. Deci mulți, dar câți se mai împărtășesc din cina lui Dumnezeu? Puțini. Aici este problema. Ce înseamnă a nu avea haină de nuntă? Înseamnă a fi murdărit haina botezului, care o îmbrăcăm când ni se cântă cu lumânarea aprinsă: dă mie haină luminată, cel ce te îmbraci cu lumina ca și cu un veșmânt. Deci iată că nu este important, iubiții mei, să îmbrăcăm haina de nuntă. Nu este important să avem un certificat de botez. Nu este important să avem un pașaport de creștin și să accedem la nunta Fiului de Împărat. Nu este suficient. Ci în puterea darului care l-am primit inițial, prin botez, care este poarta de intrare în trupul tainic al lui Iisus Hristos, care este biserica. Prin botez devenim cărămizi vii, din care se alcătuiește trupul tainic al Mântuitorului. Și deci nu este suficient să participi la trupul tainic, dacă nu în puterea Duhului Sfânt cu care ai fost pecetluit, să rodești roadele Duhului Sfânt. Deci iată că ne învățăm prin aceasta că trebuie să adăugăm cărămidă cu cărămidă la zidirea interioară pentru a accede la nuntă și după aceea să ne împărtășim din banchetul nupțial, unde se jertfește mirele bisericii în fiecare liturghie. Deci iată pregătire, și de aceea avem atâtea modele: Sfinții, Sfânta Parascheva, Sfântul Maxim Mărturisitorul, sau alți sfinți ai bisericii care și-au transfigurat viața, zidind permanent, adică împlinind poruncile Mântuitorului. Și după aceea, după ce le împlinești, atunci Dumnezeu se recunoaște în tine și în faptele pe care le faci pe slava lui Dumnezeu. De aceea, eforturile frățiile voastre sunt de acum niște virtuți sau niște trepte. Mergând pe calea Sfinților,
luându-i ca modele, privind la ei, urmându-le credința sau văzând cum și-au sfârșit viața, e bine, înseamnă că înaintăm și noi sau urcăm treptele urcușului duhovnicesc către asemănare cu Dumnezeu și accedem la nunta Fiului de Împărat, la banchetul acela din care ne împărtășim ființial și căpătăm acea putere ca să mergem mai departe către asemănare, adică către profunzimile lui Dumnezeu. Așa că, iubiți credincioși și dragi pelerini, care vă îndreptați către Iași sau deja ați ajuns ușnii și așteptați într-o răbdare să intrați în comuniunea Sfinților, considerați efortul frăților voastre, care este cu jertfelnicie și dragoste, o virtute în plus sau o putere, pentru faptul că virtute înseamnă putere. Și atunci când ai o putere, urci o treaptă în plus în urcușul tău. Și dacă ai urcat o treaptă, evident că orizontul se deschide și descoperi alte sensuri ale existențialității, alte valori spirituale care te ajută să urci încă o treaptă, urci mereu către asemănare cu Dumnezeu. Sfinții care sunt prietenii și casnicii lui Dumnezeu au urcat aceste trepte și cu cât s-au apropiat mai mult de Dumnezeu, s-au considerat că sunt mai păcătoși. De altfel, când și noi ne apropiem de potirul dragostei lui Dumnezeu, acolo spunem, ca și Pavel Apostolul, cel dintâi păcătos sunt eu. De ce această expresie? Pentru faptul că, ca și Sfinții care au urcat permanent înspre lumina lui Dumnezeu, în lumină te definești mai bine. Și cum Dumnezeu este perfecțiunea perfecțiunilor, cu atât îți dai seama și tu că în raport cu El, cu Dumnezeu, ești mai păcătos, mai nevrednic. Bineînțeles, dacă cobori în tenebre, în întuneric, acolo nu te mai consideri păcătos. De ce? Că te amesteci cu întunericul. Nu te mai poți defini. Chiar dacă te îmbraci în alb, în haină albă, nu te poți defini într-un întuneric și nu-l vezi pe celălalt pe aceeași cale cu tine sau în același întuneric. Te confunzi cu tenebrele, cu întunericul. În lumină îl vedem mai bine și pe celălalt ca un Hristos în devenire sau care merge pe aceeași cale către asemănare cu Dumnezeu și atunci te definești între oaltă cu celălalt persoană în comuniune cu tine și, bineînțeles, în comuniune cu Dumnezeu, iar în comuniune cu El te simți mai păcătos. Așa că, iată, apropierea de Sfinți ne dă această nădejde că și noi putem fi ca ei, putem realiza în sufletul nostru asemănarea cu Dumnezeu. Să ajute Dumnezeu ca anul acesta să fie un an de har, de pace, de liniște pentru cei care se învrednicesc să vină la Catedrala Mitropoliei de la Iași, să se închine la moaștele Sfintei Parascheva și a Sfântului Maxim Mărturisitorul. După aceea să dea Dumnezeu și celor care nu au posibilitate să ajungă în această perioadă, îi sfătuim să înalțe o rugăciune acolo unde sunt către Sfânta Parascheva și ea unde este chemată se duce. Să ajute Dumnezeu ca să fie pace în țară, liniște între popoare și instabilitatea și neorânduiala din lume socială sau politică să fie oprită și să se liniștească prin rugăciunile Sfinților a Sfintei Parascheva, care este mult folositoare și, spunem noi, ocrotitoare a românilor de pretutindeni. Sunt, iată, și în eparhia noastră a Romanului și Bacăului
unde suntem chemați să slujim, și acolo Sfânta Parascheva este prețuită, cinstită. Și amintesc că Biserica Catedrală, Arhiepiscopiei noastre, este închinată Sfintei Cuvioase Parascheva. Cultul acolo al Sfintei Parascheva s-a împropriat cu peste 200 de ani înainte ca moaștele Sfintei Parascheva să ajungă la Iași, pe timpul Sfântului Mitropolit Varlaam și a vrednicului voievod Vasile Lupu. Ei bine, iată, iubiți credincioși, anul acesta, cum spun, momente de bucurie, de veselie duhovnicească, și dacă ne ajută Dumnezeu să participăm la această horă spirituală din jurul Sfinților, considerăm că participăm la nunta Fiului lui Dumnezeu și ne împărtășim de darurile pe care El le oferă credincioșilor, atâta vreme cât noi, în calitate de fii și fiice ai Bisericii de credincioși, ne deschidem sufletele ca o floare în așteptarea rodului, și Duhul Sfânt rodește în noi roadele Lui, care sunt bunătatea, pacea, îndelungă răbdarea, facerea de binecredință, blândețea, înfrânarea poftelor, căci împotriva unor ca acestea nu operează nicio lege. Să ajute Dumnezeu ca să urcăm treaptă cu treaptă și când vom ajunge în cer, și sperăm să ajungem să ne întâlnim în comuniune de persoane și acolo, Dumnezeu să se recunoască în noi și în faptele pe care le-am făcut spre slava Lui. Amin.